Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slava împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze, începe o nouă lună și mă rog în această nouă lună să întâlnești pe Dumnezeul minunilor, Dumnezeul supranatural. Ceva nou să se întâmple în viața ta, făcută de El. O să începem să aterizăm. Am stat foarte mult într-o anumită direcție și există un anumit motiv pentru care am stat o perioadă vorbind despre ce am vorbit în ultima perioadă. Nu s-a revin să fac o recapitulare. Cred că am spus deja destule. Însă pentru unii, dacă crezi că Dumnezeu ți-a vorbit ceva în ultima perioadă, în ultima săptămână sau ultimele 2 săptămâni, mai ascultă. Asta e sfatul care pot să ți-l dau. Mai ascultă. Pentru că s-ar putea că de-ai ascultat, ai prins ceva, dar e altceva care trebuie să prinzi, care n-ai prins încă. Și nu ai cum decât dacă mai ascult. Cum v-am mai spus personal, când văd că Dumnezeu vorbește printr-un mesaj, l-ascult de câteva ori. Sunt mesaje care am ascultat de 20 de ori, de 40 de ori. De unde știu, am numărat. Și nu pentru că sunt nu pentru că mă consider că sunt cum se zice asta, prost, nu. Că nu e vorba că sunt prost, dar consider pur și simplu că uneori un mesaj conține așa multe bogății că n-ai cum să consumi totul dintr-o dată. Trebuie să vii de mai multe ori. Știi, e ca și cum te duci ai primit, să zic, o anumită mâncare care este destul de mare, că e bună, dar nu ai cum să o consumi dintr-o dată. Ai nevoie să o consumi pas cu pas. Deci mai ascultă. Eu voi ateriza, nu, o să ne întoarcem încet cu încet. Adică încet, deja cred de mâine, sper, ne întoarcem în Estera. Suntem mai departe în Estera, dar am făcut un ocol. Știi că uneori Domnul te conduce să faci un ocol. Da? Cum este în Scriptura. Dar mă rog să-L cunoști și să te întâlnești cu Dumnezeul supranatural. Astăzi este un text care vreau să împărtășesc cu tine. Este în Isaia 65, versetul 24 și voi citi doar prima parte a versetului. Înainte ca să mă cheme, le voi răspunde. Înainte să mă cheme, le voi răspunde. Uneori, înainte să-L chem pe Dumnezeu, ți-a și răspuns deja. Așa zice textul. Înainte să mă cheme, le voi răspunde. Când citam acest verset, mă gândeam, vorbește de faptul că Dumnezeu răspunde repede și răspunde pe loc în anumite situații. Da, este un aspect, dar astăzi vreau să vorbesc de un alt aspect. Înainte să mă cheme, le voi răspunde. Și putem înțelege acest aspect foarte ușor dacă realizăm următorul lucru.
Nu totdeauna răspunsul la chemarea lui Dumnezeu, când strigăm la Dumnezeu, când îl chemăm pe Dumnezeu, când ne rugăm, nu totdeauna răspunsul este mâna lui care lucrează. În anumite împrejurări, când Domnul este chemat, nu se mișcă mâna lui, dar se deschide gura lui. Hai să citesc un alt text. Psalmul 107, versetul 20. Hai să găsesc repede. Psalmul 107, versetul 20, care zice așa. Sufletul lor se descustase de orice rană și erau lângă porțile morții. Atunci, în strâmtorarea lor, au strigat către Domnul și El i-a izbăvit din necazurile lor. A trimis cuvântul său și i-a tămăduit și a scăpat de groapă. Deci, în strâmtorare, uneori mâna lui Dumnezeu intervine și te scapă, te izbăvește. Dar în alte împrejurări, izbăvire sau scapare nu vine că Dumnezeu intervine prin mâna lui care acționează, dar intervine prin faptul că trimite cuvântul său. Biblia zice, a trimis cuvântul său și a tămăduit. De ce a trimis cuvântul său? Oare au strigat ei, Doamne, trimite-ne cuvântul tău? Nu. Au avut un necaz, au avut o strâmtorare, au strigat către Domnul, iar răspunsul lui Dumnezeu la strigătul lor, la rugăciunea lor, este cuvântul său. Trimite cuvântul său. Și Biblia zice, cuvântul său i-a tămăduit și a scăpat de la groapă. Cuvântul său. Că Biblia vorbește foarte clar de mâna Domnului și de cuvintele sau de cuvântul Domnului. Da? Și uneori tu te rogi și aștepți să vezi mâna Domnului. Dar de fapt Dumnezeu ți-a răspuns de mult prin cuvântul lui. Înainte să mă cheme, le voi răspunde. Sunt momente unde Dumnezeu știe prin ce o să treci și trimite cuvântul lui dinainte. Și atunci când tu ajungi la o anumită situație, deja ai primit un cuvânt. Deci, înainte să-l chem, deja ți-a dat cuvântul lui care este răspunsul la problema sau la necaz la care te confrunți. De aceea uneori poate mă auzi și spun lucruri care ai impresia că nu te privesc sau nu te interesează. Nu e chiar așa. Pentru că spui, nu, asta nu e pentru mine. Ok, da, nu e pentru tine acum, dar de unde știi că Dumnezeu nu trimite un răspuns înainte pentru ceva care te așteaptă în față? Înainte să mă cheme, voi răspunde. Multe lucruri pentru care îl chemam pe Domnul a răspuns deja. De aceea, uneori ni se pare că Domnul e tacut, e silențios, nu vorbește. De ce? Pentru că a vorbit deja. Noi îl chemăm pentru o strâmtorare, dar de fapt, înainte că noi să ne rugăm pentru strâmtorare, El vorbiseră deja, ne-a răspuns deja. Poporul meu pierde lipsa de cunoștință.
din cauza ignoranței noastre, noi așteptăm să vorbească și el zice, nu, ți-am vorbit deja pentru asta. Du-te și caută, o să vezi că ți-am vorbit. De ce ți-am zis? Dacă Dumnezeu ți-a vorbit în ultima perioadă. Pentru că știu ce am atins. Mai ascult. Pentru că unele lucruri acolo chiar le-am spus în pilde. Mai ascult. Pentru că pentru unii s-ar putea să fie acolo. Zic s-ar putea. Cum a fost pentru mine. Cum a fost pentru alții. S-ar putea să fie acolo. Deja răspunsul pentru un lucru pentru care te rogi, te rogi și te rogi. Și parcă Dumnezeu nu răspunde. Dar ai impresia că Dumnezeu nu răspunde pentru că nu înțelegi că Dumnezeu este afara timpului. Și uneori nu așteptăm evenimentele ca să-ți spună nu. Uneori înainte să se ridică problema, ți-a și răspuns. Înainte să mă cheme, le voi răspunde. Fratele meu, sora mea, vreau să spun în această dimineață, ai probleme și situații în viața ta acum, pentru care aștept răspunsul lui Dumnezeu, dar de fapt răspunsul lui Dumnezeu a venit deja. Pe de ce Dumnezeu nu răspunde? Hai să mai dau un motiv pentru care uneori ai impresia că Dumnezeu ne răspunde. E pentru că a răspuns deja. La un moment dat, hai să citesc un text. Hai să citesc un alt text și o să mă apropii să închei. Ok. Matei 17. Încep cu versetul 9. Pe când coborau din munte, Iisus le-a dat porunca următoare. Să nu spuneți nimănui de vedenia aceasta până avea înviat Fiul omului din morți. Ucenicii i-au întrebat următoare. Oare de ce zic cărturari că întâi trebuie să vină Ilie? Cărturari, oameni învățați. Oamenii cu cărți, nu? Cărturari, vine de la cărți. Oamenii învățați, care cunosc foarte multe și care privind lucrurile eschatologice, adică de vreme din urmă, zic, uite, mai întâi trebuie să se întâmple asta, mai întâi trebuie să se întâmple asta, mai întâi trebuie să vină Ilie. Și uite răspunsul Domnului Iisus, zice așa. Drept răspuns Iisus le-a zis, este adevărat că trebuie să vină întâi Ilie și să așeze din nou toate lucrurile. Dar vă spun că Ilie a și venit și ei nu l-au cunoscut și au făcut cu el ce au vrut. Deci oamenii învățați zic, nu, noi vedem calendarul, știm calendarul, zilele din urmă, nu, mai întâi trebuie să vină Ilie, mai întâi trebuie să fie așa, așteptam să se întâmple asta. Și Domnul Iisus zice, da, ei spun asta, e adevărat, însă vă spun că Ilie a venit deja. Cărturarii așteaptă Ilie, dar Domnul Iisus zice, nu-l mai așteptat, pentru că a venit deja. Dar nu l-ați cunoscut. Și vreau să spun la cineva, s-ar putea că răspunsul tău care l-aștept a venit deja, dar nu l-ai cunoscut. Mai ales când am început să vorbesc de misteriosul schimb. E răspunsul la multe lucruri care te confrunți tu astăzi. Dar ți-am zis, există lucruri care nu poți să le asimilezi dintr-o dată. Nu e vorba că nu ești inteligent, dar pur și simplu nu se poate. Ca și om, oricât de mult ți-ar place să mănânci, există o cantitate care nu ai cum să o consumi dintr-o dată. Da? Poți să o consumi doar prin bucăți, prin părți. Încerc să ajut pe cineva. Încerc să te ajut.
S-ar putea că Ilie care l-aștept, răspunsul care l-aștept, a și venit deja. Dar nu l-ai cunoscut. Și vezi când se întâmplă asta, dacă a venit deja și nu l-ai cunoscut, roagă-te că Dumnezeu să deschide ochi, să-ți dai seama că a venit deja și ca să nu aștept la nesfârșit ceva care a venit deja. Mi-amintesc și trebuie să zic asta. Când împărtășesc anumite experiențe prin care am învățat niște principii care erau în Scriptura, dar le-am învățat pe pielea mea. Când împărtășesc asta e pentru că vreau să fiu practic. Probabil azi dimineața, fiind o nouă lună, meriți un bonus de 5 minute și închei. Deci, a fost, am avut situația asta unde tot timpul mă îmbolnăvam de malaria și mă rugam lui Dumnezeu. Dar, Doamne, nu poți să mă faci bine. Dar tot citești în Evanghelie că vindești oamenii, petreci și vindecând oamenii, dar acum eu cred în tine, nu poți să mă faci bine. Ok? Eu îl chemam pentru o problemă de sănătate. Și Dumnezeu putea să se uite la mine și să-mi spună, înainte să ridici problema asta de sănătate care o ai, ți-am și răspuns. Înainte să mă fi chemat pentru problema ta de sănătate, Glenn, am și răspuns deja. Du-te și uite-te în cuvântul meu. Atunci nu înțelesesem lucrurile așa. Acum, cu timpul, știi, anumite evenimente, după ce au trecut, ți-a mai crescut puțin perii alb, încep să le vezi altfel. Exact asta se întâmplă. El răspunsese deja la problema asta. Ilie veniseră, eu așteptam Ilie, dar Ilie veniseră deja. Dar mulțumesc lui Dumnezeu că m-am dus la Scriptură. Și am văzut că răspunsese deja. Și când Duhul lui Dumnezeu că nu este vorba aici de propria mea inteligență, când mi-a deschis mintea, pur și simplu a trebuit doar să primesc acel cuvânt special care era deja acolo de mult, care mă aștepta. Și am fost vindecat. Vreau să ajut pe cineva care așteaptă Ilie și nu știe că Ilie a venit deja. Sau vreau să ajut pe cineva care poate azi primești un cuvânt și tu zici, pe nu, asta nu e pentru mine, că nu sunt în situația asta. Dar nu știi, poate e Dumnezeu care îți răspunde înainte să-L chem. Ușor, ușor, aterizăm. Parcă văd deja autopenii. Cu ajutorul lui Dumnezeu, roagă-te pentru luna asta. Este o nouă lună. Chiar aș vrea să mă rog acum la încheiere. Că Dumnezeu să binecuvinteze cuvântul lui în inimile noastre pentru această lună în care intrăm. Și cei care așteaptă Ilie, care a venit deja în luna aceasta, să-l recunoască și viețile lor să fie schimbate. Hai să ne rugăm. Tată Ceresc, mulțumesc pentru cuvântul Tău care este așa bogat, așa minunat. Mă rog pentru această nouă lună, vreau să încredințez în mâna Ta. Ajută-mă să pot împărtăși cu frații mei și surorile mele ce trebuie să împărtășesc. Dăm cuvintele Tale și mă rog ca cei care așteaptă un răspuns, care de fapt a venit deja,
tu să le deschizi ochi și să vadă acest lucru și să se bucure de răspunsul tău care veniseră deja de mult, dar nu l-au cunoscut. Deschide-ne ochii. Binecuvântează pe fratele meu, pe sora mea. În numele lui Iisus. Amin. Dumnezeu să te binecuvinteze.